Salut și bine v-am găsit la o nouă ediție de Open Chronicles, locul în care studiem, analizăm și ne bucurăm de performanțele deosebite din universul Open World. Astăzi vom analiza performanțele săptămânii trecute împreună cu un invitat special. Vom avea un interviu cu unul din performerii foarte interesanți din universul Open World, care a avut un parcurs extrem de bun în săptămânile trecute și vom vedea și câteva trenduri pentru săptămâna viitoare, o săptămână foarte importantă pentru că este săptămâna premergătoare Black Friday. Deci să nu mai stăm prea mult pe gânduri și să-i dăm drumul cu prima rubrică. Ca în fiecare săptămână, analizăm rezultatele și performanțele jucătorilor din Open World. Săptămâna asta am alături de mine un invitat special pentru că se apropie și Black Friday și voi discuta alături de unul din colegii mei din Tu Performant despre tot ce s-a întâmplat în săptămâna trecută. Salut, Dorin, ce mai faci? Salut, Alen, foarte bine. Abia aștept să vină săptămâna viitoare, Singles Day, Black Friday. O să fie foarte interesant competiția din Open World next week, cu siguranță. Cum ți s-au părut competiția, performanțele jucătorilor din Open World până în momentul ăsta? Peste așteptări. Recunosc că mă gândeam că se vor înscrie mulți dintre competitorii de top, dintre afiliații noștri de top, dar ce s-a întâmplat mi-a depășit așteptările, ca să fiu sincer. Am văzut niște rezultate remarcabile. Se văd acum în leaderboard ce recorduri au scos afiliații, ce cifre mari au marea majoritate a competitorilor care apar acolo. Mă bucur mult că deja avem un competitor în Apex, în persoana lui Glue Solutions. Recunosc că pe mine m-a surprins puțin strategia lui Tidy, care a preferat să ajungă un pic mai târziu în Apex, să mai ai niște recorduri pe parcurs. Dar așa cum arată cifrele în momentul ăsta, săptămâna viitoare o să-l avem și pe el alături de Glue Solution și sper că o să-l avem și pe Cătărâ acolo. Eu mă așteptam chiar săptămâna trecută să se califice și Cătărâ, dar nu i-a ieșit și una peste alta e o competiție nemaipomenită și am primit feedback foarte bun de la toți participanții. Ce să mai... E un loc în care se văd rezultatele celor care muncesc, perseverează și asta e nemaipomenit. Apropo de muncă și perseverență, săptămâna trecută în Dreamers Race, în Android Shuffle, am văzut 3 nume importante din ecosistemul Tu Performant care s-au luptat pentru ordinea în top 3 în Dreamers Race. Cum comentezi această cursă de săptămâna trecută a celor 3? M-am uitat și eu cu mare atenție la cursa respectivă, mai ales că erau acolo Dragoș Bunea, Raluca Filipa și cu Gabi Nica. Dragoș Bunea și cu Gabriel sunt doi foști numărul 1 în affiliate ranking, se cunosc bine, sunt prieteni și inclusiv s-au conversat și pe chatul de pe Telegram și s-au tizuit unul pe altul. Mi s-a părut foarte mișto evoluția pe tot parcursul săptămânii și recunosc că rezultatul final m-a surprins puțin pentru că Dragoș practic a accelerat în ultimele 2 zile și a câștigat cursa la diferență de 84 de clicuri, ceea ce e nemaipomenit. Adică știu că Dragoș își dorea mult să câștige și mă bucur pentru el. Așteptăm răspunsul lui Gabriel în săptămânile următoare, ce să zic. Excelent. Într-o cu totul altă cursă am văzut afiliați care au dat dovadă de un atribut despre care vorbesc toți, și anume perseverența. De exemplu, în Acceleration Race, toată săptămâna nu părea că e câștigat, nu părea că racerii vor reuși să completeze și să ducă la bun sfârșit cursa, însă la final am avut niște rezultate excelente. Cum ți s-a părut Acceleration Race-ul de săptămâna trecută? Acceleration e o cursă care nu e ușoară, mă rog, niciuna dintre curse realist vorbind nu sunt ușoare, dar faptul că îți cere 100 de vânzări într-o săptămână nu e o performanță accesibilă oricui până la urmă
și e clar că Adi Opriță, Repone, Cleampa au tras tare ca să depășească cifra asta și să se poată califica mai departe. Îmi pare rău de ceilalți trei. Katia, eu cred că poate să facă o performanță frumoasă. Nu știu dacă a rămas în Acceleration săptămâna asta sau nu, dar e clar că cei trei care s-au calificat au muncit mult. Săptămâna asta o să o avem alături de noi pe Awesome Marketeer la interviu și mărturisesc că am urmărit-o pe toată durata Open World și a avut niște rezultate remarcabile. Săptămâna trecută a fost în Focus Race și s-a chinuit și ea destul de mult, însă până la urmă a ocupat prima poziție. Cum comentezi performanța ei? Da, a fost o competiție, o cursă foarte interesantă, pentru că race-ul ăsta nu e ușor. Trebuie să ai niște rezultate bune din punct de vedere al randamentului. Criteriul este earnings per 100 de clicuri, dar în același timp să ai și un număr minim de clicuri. Și Awesome Marketeer e clar că a avut o competiție serioasă în persoana lui Stanca Ginel și a lui M. Cătălin, amândoi afiliați cu foarte mare experiență și eu, sincer să fiu, aș fi zis că Stanca Ginel o să performeze foarte bine, poate chiar mai bine decât a făcut-o, dar Awesome Marketeer a avut evoluție excelentă în Open World și se vede că a înțeles bine competiția, a luat deciziile bune și ce să mai, cred că o să facă până la capăt o performanță foarte, foarte mișto. Aș vrea să spun un cuvânt, două și despre M. Cătălin, care se vede că săptămâna trecută a investit mai mult în trafic, a adus un volum mare, adică el are 29.000 de clicuri în total, doar cu 3 euro earnings per 100 de clicuri pe de altă parte. Deci el s-a focusat mai mult pe trafic, probabil în perspectiva Black Friday-ului de săptămâna viitoare, dar cum spuneam și de la alți afiliați cu experiență, mă aștept de la surprize plăcute din partea lui și în următoarele curse, ca să zic așa. Mă rog, deocamdată nu s-a calificat în următoarea, să vedem ce face, dacă reușește săptămâna asta să se califice mai departe. Apropo de curse dificile, săptămâna trecută avem primul calificat în Apex. Glue Solutions a alergat singur în Ultra Race. Cum comentezi rezultatul lui? Cum îl vezi? Chiar dacă n-a concurat împotriva unui alt afiliat. Performanța lui Glue Solutions e clar că e remarcabilă și tot parcursul lui a fost inspirațional pentru oricine din lumea marketingului digital și a oricui care este interesat de performanță până la urmă. Mie mi-a plăcut foarte mult strategia lui de la început. Și-a ales o cursă de la nivelul 3 cu jackpot, pe care l-a atins și l-a depășit. A făcut record după record în fiecare din cursele în care a participat și practic a luat în prima săptămână 100 de euro, 200 de euro, 300 de euro, 400 de euro în fiecare săptămână și recordurile lui sunt oricum foarte greu de depășit. Practic prin toate cursele prin care a trecut a făcut niște recorduri care reprezintă o provocare destul de mare pentru oricine va veni în urma lui el e pe Human Touch, dacă nu mă înșel. Ce mi se pare remarcabil este că nu slăbește deloc ritmul. Cred că el știe sunt sigur că știe că vine Tidy din urmă și săptămâna viitoare o să se bată împreună umăr la umăr. Săptămâna trecută a obținut niște cifre foarte mișto, a făcut comisioane de peste 8.400 de euro într-o singură săptămână și e clar că va fi un contender foarte serios pentru premiul cel mare de 15.000 de euro de la finalul competiției. Apropo de contenderi, pe partea cealaltă, pe Android Shuffle, îl avem pe Tidy Shopping, care a mers excepțional, cifre grandioase. Săptămâna trecută a participat în Thinker Race împreună cu Cash Club. Cum ți se pare evoluția lui și, în general, strategia pe care a abordat-o? El nu s-a grăbit atât de tare. Da, mi s-a părut interesant. Cred că a vrut și să-i dea un avans lui Glue Solutions ca să-i vadă rezultatele, să știe cu ce se luptă în momentul când va ajunge și el în Apex.
Pe de altă parte, a luat mai multe premii pentru recorduri mai mici, la fel și el, prin cursele prin care a trecut, a stabilit niște recorduri greu de depășit de către oricine altcineva va veni în urma lui. El săptămâna trecută a făcut comisioane de 11.400 de euro, deci cred că vine cu un ușor avans față de Glue Solutions, dar o să vedem săptămâna viitoare, când vor fi cu siguranță amândoi în Apex, nu văd altă variantă. Și în același timp vreau să-l remarc și pe Cash Club, care a îndeplinit criteriul fix în ultima zi, depășind 1.000 de euro comisioane și într-o singură săptămână. Cash Club, care este unul dintre jucătorii pe care îi respect foarte mult și mi-a plăcut și interviul cu el, apropo, foarte bun a fost. Să vedem, el s-ar putea în săptămânile de Black Friday și cele care urmează să obțină niște cifre spectaculoase. Abia aștept să-l văd. Și eu abia aștept să îi vedem pe toți acești jucători din Open World, cam ce vor face, mai ales în contextul Black Friday, și să le comentez performanțele alături de tine. Dorin, îți mulțumesc foarte mult pentru intervenție și abia aștept să ne vedem săptămâna viitoare cu alte cifre spectaculoase. Mulțumesc și eu, ne vedem. Salut! Salut, salut! Aceasta a fost OpenView de săptămâna aceasta. Sunt curios ce vor face și ce strategii vor aplica de acum înainte jucătorii din Open World. Ne vedem săptămâna viitoare și cu Dorin pentru a analiza noi cifre, noi performanțe, noi curse de excepție. Așa cum v-am obișnuit, în fiecare săptămână avem alături de noi câte unul din performerii din universul Open World. Săptămâna asta o am alături de mine pe Awesome Marketeer, care a avut niște rezultate excelente pe toată durata acestor săptămâni de Open World. Salut, ce mai faci? Mulțumim că ai venit! Salut, bine v-am găsit, bine te-am găsit. Pentru început, aș vrea să te întreb câte ceva despre afiliere și activitatea ta în afiliere. Spune-mi, te rog, ce făceai când te-ai apucat de afiliere? Cum ai descoperit afilierea? Căutăm alternative să monetizez altfel ceea ce făceam și am zis, ok, se face în vest, trebuie să vină și la noi, hai să mă apuc de treaba asta. Cam așa a început afilierea la mine. Care crezi că este atributul cel mai important al unui afiliat de succes? Adaptabilitatea. E cheie, din punctul meu de vedere. Poți să dezvolți puțin ce înțelegi prin adaptabilitate? Prin adaptabilitate eu înțeleg că trebuie să faci mai mult și deodată mai puțin decât spune trendul. Adică trebuie să fii suficient de smart, să vezi trendul și să știi să lucrezi cu sau contra lui. Următoarea întrebare este legată de Open World. Ce te-a făcut să participi la proiect? De ce ai decis să dai join? Pentru că de regulă dau join la toate concursurile ca să mă provoc pe mine, să vă dau cei mai buni din mine, să am altceva de făcut decât doar conversii, să urmăresc și un obiectiv, să văd dacă pot să mă pliez pe diverse obiective într-un anumit interval de lucru, cam pentru asta. Ai făcut toate aceste lucruri foarte bine în săptămânile trecute, ești unul din performerii foarte buni și remarcați ai Open World. Spune-mi, care cursă ți-a plăcut cel mai mult până acum? Nu cred că am o cursă preferată. Cred că mai degrabă aș spune că nu-mi place faptul că nu poți participa la 2 sau chiar 3 curse deodată. Am avut niște săptămâni bune și puteam să bifez lejer într-o săptămână obiective pe 3 curse. Și atunci, da, apar așa, trebuie să mai fac încă o dată. Am înțeles, dar spune-mi care e cursa care te-a provocat cel mai mult, care a avut cele mai multe obstacole din punctul tău de vedere? Cred că este cursa în care sunt și săptămâna asta, care cred că este Focus. Poți să te întreb de ce Focus Race-ul este cea mai provocatoare pentru tine?
Pentru că n-am îndeplinit targetul, pentru că targetul meu era să setez un record acolo de vreo 20 plus de euro per 100 de clicuri și am rămas undeva pe la 9 și un pic și e un pic frustrant. Când știi că poți ceva și nu ești acolo unde trebuie să fii. Așa. Te înțeleg perfect. Spune-mi, te rog, tu ți-ai ajustat de la săptămână la săptămână tehnicile de promovare în funcție de cursa în care ai fost? Da, păi contează, altfel n-ai cum să îndeplinești obiective, pentru că dacă ți se cer clicuri, trebuie să livrezi clicuri, nu neapărat conversii. Dacă ți se cer conversii, trebuie să livrezi conversii, nu clicuri. Deci trebuie să te adaptezi. Asta ziceam, adaptabilitatea e cheie. Super. Spune-mi, te rog, care sunt planurile tale pentru săptămânile următoare, mai ales în contextul Singles Day și Black Friday, care se apropie vertiginos? Nu sunt fan. Nici Singles Day, nici Black Friday. E o chestie pe care, din păcate, piața din România a reușit să o strice pentru mine. De fapt, nu piața, cât diversele magazine online, ca să zic așa. Și atunci am observat că și interesul oamenilor vis-a-vis de Singles Day și Black Friday cam e redus la jumătate pe cât ar trebui să fie și e investiție prea mare pentru return prea mic, părerea mea. Black Friday-ul e mai mult așa o chestie de o face și ăla, o face și ăla, trebuie să o fac și eu, că dă bine, că imagine, că trebuie să mă aliniez la trend. Dar poate nu trendul e soluția tot timpul, cum ziceam mai devreme. Am înțeles. În ceea ce privește Open World, cât de departe vrei să ajungi? Vrei să ajungi în Apex sau unde ai vrea să te oprești până la finalul competiției? Ar fi extraordinar să ajung în Apex. Sper să reușesc să fac chestia asta și de ce nu? Să încerc să trag un pic acolo în Apex, să vedem, poate reușesc. Dacă nu top 3, top 5 măcar, să fie bine. Perfect, eu îți doresc să reușești cu absolut toate planurile pe care ți le propui pentru perioada următoare în Open World. Îți mulțumesc foarte mult că ai fost drăguță și ne-ai acordat acest interviu și îți doresc multă baftă în continuare. Mulțumesc mult de tot! Mersi tare mult, Alan, și baftă și la restul afiliaților și advertiților să le iasă figuri, zic așa. Să avem cu toții spor la conversii, cum s-ar zice. Mersi mult, te pup! Ăsta a fost interviul nostru cu Awesome Marketeer, care face some awesome marketing în Open World și sunt foarte curios să văd ce rezultate va avea și de acum înainte. Ne vom revedea săptămâna viitoare cu un nou performer din universul Open World. Urmează o săptămână foarte importantă pentru ecosistemul Tu Performance și pentru marketingul afiliat din România, pentru că sunt mai multe evenimente, Singles Day, Black Friday, care urmează în timp foarte apropiat. Prin urmare, cred că cu atât mai mult trendurile săptămânii sunt importante pentru a vedea pe ce să mizați, cum să mizați și cum să jucați săptămânile următoare în marketingul afiliat. Așadar, să vedem care sunt trendurile pentru această săptămână. Industria de fashion este explozivă în ceea ce privește valoarea coșului mediu, cu o creștere care se apropie de 100% față de săptămâna precedentă. Va fi super interesant dacă se va păstra acest trend și în perioada cu reduceri mari care urmează. Imediat după fashion, din punctul de vedere al câștigurilor din comisioane pe 100 de clicuri, industria automotive face o performanță notabilă. În pharma vedem o creștere semnificativă a ratei de conversie care ajunge la 7,4%. Asta a fost tot pentru săptămâna asta. Am avut suspans, curse de excepție, rezultate notabile și sunt convins că toate aceste atribute ale universului Open World vor continua și în săptămânile care urmează, așa că vă aștept și săptămâna viitoare pentru o nouă ediție de Open Chronicles. Până atunci, fiți atenți, fiți focusați, lucrați cu spor și vă doresc spor maxim la conversii.